A venit vremea, dragi prieteni, să punem în pământ răsadurile obținute prin metoda Winter Sowing sau metoda semănatului de iarnă. Un experiment pe care l-am început în luna februarie. Am semănat în aceste vase și le-am scos afară, în zăpadă, în ploaie, în frig, așa cum a fost vremea toată iarna până în momentul de față. Am tot felul de semințe puse în vase cu capac. O să vedeți metoda în playlistul pe care vi-l las la final și în descriere. Astăzi ne ocupăm de plantarea lor și tragem concluziile. Merită sau nu să semănăm ca americanii? Grădina Biolegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Voi începe cu varza, adică ce am din familia vărzoaselor, varza kale și brocoli și conopidă. Și pentru asta eliberez terenul, culeg loboda, care a răsărit singur aici și care este tocmai bună de folosit. Ca să pot să pregătesc terenul, dau puțin la o parte paiele astea care au fost mulci anul trecut aici la stratul de ardei și au rămas pe teren toată iarna. Prin ele au răsărit destul de puține buruieni pe care le-am curățat deja. Voi pune un singur rând pe mijloc cu aceste vărzoase, exact câte am obținut prin această metodă a semănatului de iarnă. Verific un pic cât de afânat e solul și îl mai aerisez puțin, dar aproape că nu mai e cazul. Pământul arată foarte bine și voi da un singur rând de găuri așa pentru a putea rădăcinile să pătrundă cât mai profund în sol, ca să pătrundă apa mai ușor, în profunzime, pentru ca microorganismele să-și poată desfășura activitatea lor în cele mai bune condiții. Deci furca intră foarte ușor și pentru că voi cultiva doar pe un rând, atâta fac de data asta. Și acum adăugăm compost consistent pe rândul pe care va fi varza sau vărzoasele, mai bine zis. Compostul este cel mai bun amendament pe care putem să-l aducem solului. Este obținut din resturi vegetale din grădină și resturile de la bucătărie și alte ingrediente pe care le putem pune. Găsiți toate detaliile despre mai multe metode prin care putem obține compostul într-un playlist care apare în dreapta ecranului și o să-l las și în descriere. El conține microorganisme, ajută plantele să se dezvolte armonios, să fie mai puternice în fața bolilor și a dăunătorilor. Îmbogățește solul cu nutrienți accesibili plantelor noastre. Îl face mai aerat, menține mai bine umiditatea. Iată, așa arată stratul pregătit pentru varză. Întind și furtunul de picurare ca să mă orientez mai bine la distanța dintre plante. Îl fixez la capete cu scoabe. Să vedem acum ce răsaduri avem la capitolul vărzoase. Ia uite! Aici avem brocoli și conopidă, dar am impresia că mai mult brocoli a răsărit. Asta e cea mai mare emoție cu răsadurile astea, că le voi scoate greu. Dar uite că nu iese așa de greu. Oh, ar fi ceva conopidă, dar parcă ar fi mai mult brocoli, ceea ce nu-i rău deloc. Destul de multe. Și varza va fi printre ele, pe soiuri așa alternativ, le alternez până vedem ce iese. Deocamdată luăm de aici un răsad. E foarte simplu, n-am nevoie nici de plantator, nici de nimic. Am făcut o gaură și am înfipt-o aici. De varza kale, ce să spun? Arată foarte bine și nu cred că ar fi arătat mai bine dacă o puneam printr-o metodă clasică. Și chiar vă rog, după ce vedeți tot filmul, să-mi scrieți în comentarii concluzia voastră privind această nouă metodă. Și ca să nu pierdem prea mult timp, vă arăt cum arată stratul la final. Deci, alternativ, brocoli cu varză kale pe un rând
și pentru că mi-au mai rămas câteva fire de varză, am mai pus un rând suplimentar, 30 de centimetri, între plante pe rând. Acel de-al doilea rând este mai rar, cu câte o varză chel din loc în loc și câte o crăiță din asta mărunțică, cu flori micuțe, mărunte. Sper să-și facă treaba, să înflorească și să protejeze varza de dăunători. Ăsta este stratul cu vărzoasele din Winter Sowing și trecem la plantele următoare. Pentru răsadul de nalbă am găsit un loc tocmai aici, lângă gardul ăsta interior, pentru că e o plantă perenă, destul de mare, nu vreau să-mi încurce plantele din grădină și sper să-i meargă bine aici, fără udare, pentru că e o plantă mai rezistentă din câte știu eu. Vom vedea! Ia uitați cum arată. Eu zic că au toate șansele să se prindă aici. Terenul ăsta era destul de înierbat, dar l-am curățat de buruiană. Am mai avut eu niște flori anuale anul trecut aici. E foarte multă buruiană din flora spontană. Ia să punem așa. Scoatem de aici. Așa. Despărțim. 3 plante avem. Nu știu, asta seamănă cu urzica, nu este nalbă, deci nu-s decât 2. Și o să le pun exact așa în pământul ăsta, fără compost, fără nimic. Dumnezeu cu mila, vorba românului. Și totuși o să le ajut un pic cu buruiana. O să fac niște fâșii din ziarele astea ca să treacă apa printre ele și o să le las așa ca un fel de mulci și bineînțeles că deasupra o să pun mulci serios ca să țină și ziarele și să împiedice buruiana să crească. Mai țineți minte găletușa cu capac dintr-o găletușă transparentă în care am avut varza, pak choi și tatsoi? Haideți mai aproape să vă arăt. Ia uitați-o! Se vede? Asta mai deschisă la culoare e pak choi și cealaltă tatsoi. Le-am pus aici frumos, protejate de plasă anti-insecte, pentru că la un moment dat au început să le ciuruiască insectele alea negre, micuțe, puricele cruciferelor, da? Dar uite că așa protejate cu plasa asta și-au revenit, iar frunzulițele de la mijloc sunt foarte frumoase și nu mai sunt înțepate. Și deja începem să le consumăm pentru că nu mai durează mult și când dă căldura încep să înflorească. Deci este momentul ideal acum, cât sunt fragete, frumoase, să le și consumăm. Iată și sângele voinicului sau sweet pea. În engleză e o plantă decorativă, cățărătoare. Mai am câteva răsărite și într-un melc pe care l-am făcut tot așa experimental anul ăsta. Și o voi planta aici, lângă această pergolă improvizată pe care am făcut-o din niște resturi. Mă bucur că toate ies foarte ușor din vase, la asta am avut emoții, că nu vor ieși ușor, dar ia uite ce rădăcini frumoase au. Oh, oh, oh. O pun așa cât mai aproape de piciorul pergolei. O să pun aici un băț sau 2 de care să se prindă până ajunge ea la pergolă. Sunt din lăstarii Lacom pe care i-am folosit la mazăre când am construit sistemul de susținere pentru mazăre în ultimul videoclip pe care l-am postat pe canal. Uite așa, să se poată prinde ea exact unde vrea, pe mica pergolă. În bidonul ăsta am pus salată Lolo Rosa. Uite salata. Aici
E o variantă mai închisă la culoare. Am pus-o prin ceapă. Așa. Și mai am acolo ceva mai deschis la culoare. Tot dintr-un plic cu Lolo Rosa. Tocmai bine, după ce terminăm varza, pak choi și tatsoi, începem să consumăm salată. Ați încercat și voi odată cu mine această metodă? Ați reușit să obțineți ceva? La mine, în afară de chimen și de sunătoare, practic au ieșit toate plantele. Și o să vă mai arăt acum repede leușteanul. Sunt 4 plante de leuștean. Tocmai bine să le duc mamei mele, care nu știu din ce motive a pierdut leușteanul. A avut ceva șantier prin curte și cred că atunci a dat cineva peste el în mod agresiv. Mai am aici oregano. O să-i caut un loc undeva în grădină. Voi face vreo 4 pâlcuri de oregano. Cu atenție să nu se împrăștie prea mult, pentru că e destul de expansiv. Și mai am aici cimbrișor. Un loc cu soare, probabil că undeva pe lângă zid, poate chiar în zona în care am murul, căruia îi place și lui destul de mult soarele. În tava asta am avut chimenul și sunătoarea care nu au răsărit, margaretele, iată ce frumoase sunt, și ele sunt perene și trebuie să le caut cu mare atenție locul. Iar aici mușețelul. Ia uitați cât mușețel am, că până la urmă era atât de des ca o perie și l-am luat și l-am făcut pâlcuri și l-am pus în această tavă pentru că nu știu exact unde să-l pun. Sămânța este atât de măruntă și eu m-am străduit să pun puțină, dar tot multă a fost și a ieșit exagerat de des. Dar oriunde l-aș pune, dacă răsare și în anii următori de unul singur, voi fi foarte bucuroasă. Despre această metodă, vă las aici tot playlistul să vedeți evoluția plantelor semănate iarna și scoase afară în zăpadă. Iar aici, YouTube va alege pentru voi un videoclip pe care consideră că ar trebui să-l vedeți. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!